Eu merge să facem sex la niște butane, la niște curve. Deci vă invit, dragi prieteni, să vedeți cum face un bărbat sex la biliard pe masă. Și cum mă gândeam să iau și camera video și prietenul meu, Pula, ne văd și facem film acum. luăm și noi niște bunăciuni din alea să ne distrăm cu ele, facem sex pe masa de biliard. Eu când băgăm bilele să o tragem așa, da? Gata, ia să văd ce e înregistrat aici. Ce dracu? Păi rândă totul, bă, și... Dă-mi parții, că rândă tot, mai zici tu ceva. Nu, mergi. Nu, mă, nu mai, eu, du-te de aici. Ce n-ai, că nu mai știu să mai. Faci o față de parcurs. Fă. Aici și fac o floare. Suntem în oraș, la 12 noaptea. Uite că fac și o față de fapt. Hai, Ești că fac și o față de fapt. Ce faci, mă? O față de fapt. Ține, da? Yes! Am obosit că t-am făcut atâta sex. Dacă aveam niște bani, băgam dacă nu mergeau la biliard. Închis, mă, ce? Ce ai, mă? E deschis, ia uite. Ia-te cu ai deschis la ora. Și mergeam la biliard și Cât e ceasul, mă? făceam și video. E 10. Stai puțin. Dar mi-e frică. Dar bine că suntem în Italia. Nu e chiar așa. În sus mi-o arăți video până aici. Stai, bă, că-mi trebuie să plouă camera. Hai, mergi. Mai bunăciune de acolo. Da, băi, bună rău aia, să bag pula. Mă leacă de sex pe aia. Oh! Putana. Să vezi cu tine. Nu te duci. Mai fac o pază din apă. Uite!